Salutare lume, eu sunt Inu și de astăzi vom să desfacem asta, adică scris pe titlul am scris pe titlul What's Inside, cu alte chestii ce știți voi, să desfacem, de că ajunge, să mâncăm, să desfacem, mai ales. Holy shit, ăsta e mai mic. Și mai începem de aici. Va dura mult. Și după aceea așa. Și unde este acolo. Așa. Și să rămân. Ce pădăraș. Așa a ieșit. Nu aici. N-am desfăcut? Nu am desfăcut. What's inside? Că asta e a 5-a oară sau a 6-a oară. Sau chiar a... Nu chiar cred că a 5-a oară. De unde? What the? Look at that. Uite, scrie aici, să dăm asta jos, să le scoatem ceva. Uite ce scrie aici, 20 de vate și cât? Chiar eu știu cum arată la fund, da, cum arată la față. Dacă îl desfacem, vedem ce și eu, cred că din asta aici. Așa. Scuze că nu vă explică, dar sunt zone astea mici. Și stai așa. Da, fraților, dar nu știu ce mă plătesc dacă nu știu unde e. Deci nu mai știu unde s-a dus, dar l-am găsit. Așa. Încă mai doar unul singur și gata. Tempul meu, deci eu. Și mai doar unul singur. Poate că trebuie să țină așa, mă nu că ține așa. Hai, de gata, am sfârșit. În 3, 2, 1. Oh, what's inside? Look at you. Era aici două conectări și aici dat cu fumarea, dacă pot să le scot. Nu cred, dar asta e de. Bă, nu sunt prinsă. Uite, look at you. Look at that. Oh shit. Vedeți? Mamă, e tare boxa asta. Uite și tu ce bobină are, uite ce fire, uite și tu ce bobină are. Le vedeți? Așa. Oh shit. E tare, nu? E superb, nu? Sper că vă place. De mâine o să vă arăt cum arată boxa de la subwoofer. Poate că la fel din astea, că mai sunt unele care e subwooferul, care are din asta care e la fel ca la subwoofer, dar cred că e mai mare și cu bobină mai mare. Cred că așa cred. Dacă mai văd asta la fel, atunci îi scriu. Mai ales că la două nu că am primit niște boxe de luni, adică fără din asta și era întins așa, care am primit numai 4 din asta așa. Nu m-am întins în sus și să mai pun așa. Oh shit, lăsăm dracul să nu am da. Sper că v-a plăcut boxa asta, hai să... Acum o să o punem la loc. Bun, hai să... Și pe capac să fie Devion! Să vedeți ce e înăuntru aici și aici și la boxă. Ce retardat sunt, uite ce dracu am făcut.
Ne dă-le drept. De ce dracu am făcut? Tu-ți morții, mă, de prost. Ne dă-le dracu. Cupător cum să-și de bine. În ce mă interesează pe mine? Că am și mai multe din astea. Că am mai așa, uite la aia Panasonic. Am dat cu mingea în el și am antrenat și asta am dat-o în jos. Că am așa dat mai mult. Dar acum... Da, haideți să-l punem la loc, nu mă deranjează. Acum așa trebuie să stea. Și acum să o punem la loc. Bă, deci niște cazi de drept. Dar Tavion din asta chiar cred că scrieți pe internet dacă vă place boxa asta. Căutați pe internet Tavion și ziceți, bă, deci căutați dacă 5+1 sau 2+1, dar nu știu dacă există cu 2+1, poate că o să caut Tavion boxe 2+1, că nu știu ce, bă, că nu știu dacă există.